Bună seara și bine ați venit! Așa cum probabil știți, această seară vrea să fie una specială. Și am certitudinea, pornind de fapt cu speranța, că într-adevăr așa va fi. Este o perioadă frumoasă, o perioadă a sărbătorilor de iarnă, o perioadă în care evenimentele frumoase sunt din ce în ce mai dese și din ce în ce mai frumoase, cu o intensitate pe care o simțim cu toții mai puternic. Vreau să vă spun că de mai bine de 3 ani încoace, Clubul Rotary, cel care este organizatorul acestui frumos eveniment, sper, are o tradiție, și anume aceea de a susține tinerii care au nu doar o forță deosebită, ci o inteligență născută pe care o cultivă zi de zi și pe care își doresc să o transmită mai departe. Așa că aș vrea, ca înainte de toate, să-i aplaudăm pe cei care vor urca pe această scenă, pentru că ei vor duce numele orașului nostru și, de ce nu, al țării mai departe. Vreau să știți că aceste aplauze vi se datorează, cred că în proporție de 50% dumneavoastră. Pentru că prin prezența aici nu faceți altceva decât să îi susțineți și să le dați forța de a merge mai departe. N-aș vrea să lungim prea mult această introducere și, de ce nu, începutul, pentru că aș vrea ca deschiderea oficială a acestei frumoase seri să o facă domnul Sergiu Marian, președintele în exercițiu al Clubului Rotary. Bună seara! Bună seara! Eu am să fiu foarte scurt pentru că prezentarea făcută a fost extraordinară. Nu am decât să vă mulțumesc că sunteți alături de noi și că înțelegeți că trebuie sprijiniți acești copii care au rezultate deosebite la învățătură. Și în al doilea rând vreau să mulțumesc colegilor mei din Clubul Rotary care m-au ajutat să organizăm acest spectacol. Cu speranța că ne vom simți bine împreună în această seară și cu speranța că și în anii următori vom realiza astfel de lucruri deosebite, vă doresc distracție plăcută și să ne vedem și mai târziu. Vă mulțumesc foarte mult! Domnule președinte Sergiu Marian, și noi vă mulțumim. Să vă dea Dumnezeu multă putere dumneavoastră și colegilor dumneavoastră, pentru ca lucrurile bine făcute să fie și să se mențină o tradiție. Am certitudinea că nu va fi doar constantă această tradiție, ci va fi din ce în ce mai evoluată și va înregistra cu siguranță un progres. Aș vrea să vă rog și să apelez la bunăvoința dumneavoastră de a aplauda pe cei care stau în spatele rezultatelor deosebite. Pe cei care ne-au fost tuturor, la un moment dat, cadre didactice, fie învățători, fie domni și doamne profesoare, fie mai departe profesori universitari. Nu este cazul acum, pentru că îi premiem pe cei care se află la nivelul gimnaziului și apoi la nivel liceal. Așa că aplauzele dumneavoastră, următoarea serie de recunoștință este pentru domnii și doamnele profesori. Și de multă dăruire, multă pasiune, pentru ca lucrurile să fie așa cum ne dorim și pentru ca, știu eu, speranța noastră să fie din ce în ce mai vie, să nu rămână doar la acest nivel, ci să se transforme în realitate. Vă spuneam ceva mai devreme despre faptul că ne aflăm acum într-o perioadă frumoasă a anului, perioada sărbătorilor de iarnă, o perioadă în care datinile, obiceiurile, tradițiile sunt așa, un motiv de a ne bucura, de a fi poate
chiar mai buni și de a ne aduce aminte de autenticitate, de faptul că ne retragem cu toții de la țară, de acolo, de unde, știu eu, țăranii au fost și cu siguranță vor fi plini de viață și vor ști să respecte ceea ce numim noi cultură populară românească. Se spune că românul s-a născut poet și cu siguranță așa este, pentru că doar el știe prin tânguirea unei doine, apoi prin lacrima unei palade și de ce nu prin dezlănțuirea grațioasă a unei hore să facă în așa fel încât viața să fie mai frumoasă, mai plină de prospețime, de dans, de voie bună, de cântec și de joc. Tocmai de aceea am să invit în minutele care urmează pe niște profesioniști în adevăratul sens al cuvântului. Deși nu sunt un ansamblu de profesioniști, sunt un ansamblu de amatori, ei fac lucrurile ca și cum ar fi la acel nivel. La nivel de profesioniști, de oameni care dăruiesc tot ce au mai bun în ei, pentru ca tradiția, obiceiul, cultul și tot ceea ce vedeți voi aici, mă refer la costume, la înflăcărare, la dorință, la dăruire, pasiune, să meargă mai departe. Așa că, doamnelor și domnilor, vă rog să aplaudați pe membrii ansamblului folcloric Trandafir de la Moldova. De fapt și de drept, în această seară veți vedea doar o parte din ceea ce înseamnă ansamblul Trandafir de la Moldova, trupa de datini și obiceiuri. Ei vor înfățișa aici ceea ce noi numim vălăretul. Este un termen pe care îl veți regăsi și care denumește doar regiunea Vasluiului. Vor aduce aici, în fața dumneavoastră, obiceiuri inspirate din viața de țăran, din agricultură și, cu siguranță, vor reuși să vă impresioneze. Dacă nu știați, acel mersul cu capra s-a inspirat din acele ceremonii închinate divinității, iar celebrul urs nu este altceva decât o inspirație dintr-un ritual tracogetic care are așa ca scop să fertilizeze solul și să promoveze prospețimea. Tocmai de aceea, cei care fac parte din ansamblul folcloric Trandafir de la Moldova, din trupa de datini și obiceiuri, vă vor aduce aici, în fața dumneavoastră, ceea ce înseamnă tradiție culturală românească. Eu spun să întâmpinăm cu aplauze și să le urăm mult succes în ceea ce vor face aici pentru noi.